Frumoși mei scorpioni, bine ați venit, dragii mei! Astăzi vom face etalarea despre provocarea și surpriza. Deja cărțile sunt agitate cu voi, sau la voi, mai bine zis. Pentru luna aprilie, bineînțeles. Am lipsit aproape o săptămână pentru că am simțit nevoia să stau mai mult timp cu mine, cu familia mea, să stau un pic la soare, nu știu. Neptun în berbec a intrat și ne afectează într-un fel sau altul pe toți. Eu am simțit nevoia să stau mai mult cu mine, așa că am făcut-o. Începem să vedem. Această etalare, bineînțeles că este valabilă pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în Scorpion. Și începem cu surpriza. Să vedem. Ok. A vrut să se întoarcă pe față, direct căzuse. Temperanța pentru scorpioni. Provocarea este să vă găsiți calmul, liniștea, pacea interioară, să vă repuneți pe picioare, să vă vindecați unii dintre voi de ceva anume. Și îmi vine să spun să intrați în contact foarte strâns, într-un fel de alchimizare, pentru că aici avem alchimistul în această energie, există și această energie de a alchimiza focul cu apa, da? Focul și apa sunt două elemente antagonice între ele, sau cred că e corect în românește, eu cum le învăț pe toate în spaniolă, probabil că mi inventez cuvinte, dar parcă îmi sună și în românește. Sunt două elemente total diferite, n-au nicio treabă unul cu altul, însă în momentul în care reușim să îmbinăm focul și apa, nu se pot îmbina ca elemente, să zicem, dacă îmbină apa și focul, va ieși nu știu ce material. Nu, pentru că apa stinge focul, iar focul evaporă apa. Deci trebuie să încercăm să înțelegem că alchimizarea din această carte vorbește despre un echilibru între instinctele noastre, care înseamnă foc, și emoțiile noastre, care de foarte multe ori ne pot aprinde, da? Ne pot aprinde nervii dacă nu știm să le ținem într-un cert echilibru, da? De-aia această carte vorbește despre vindecare. Nu ne putem vindeca până nu facem această alchimizare sau această, să menținem echilibrul între emoții și instinct. Sunteți provocați să începeți acest proces de echilibrare a acestor două elemente din voi înșivă. Hai să vedem cu ce vine. 6 de cupe. Trecutul nu îl părăsește pe scorpion. Scorpionul poate să spună orice scorpion ce vrea, dar scorpionul când este capturat, pentru că aici nu vorbim de capturat sau captiv în trecut, scorpionul e foarte greu scorpionului este foarte greu să iasă de acolo. Pentru că scorpionul este un semn de apă fix. Un semn fix de apă, da? Fix de apă înseamnă fixist în emoțiile lui. Și aici avem trecutul, care ne vorbește despre de ce nu copilul interior, de ce nu despre o copilărie. Trecutul poate vorbi despre trecutul îndepărtat, 6 de cupe poate fi despre trecutul îndepărtat, perioada din copilărie, sau trecutul recent în care ni s-a întâmplat ceva ce ne-a afectat din punct de vedere emoțional. Da? Dar când ajungem să ne agățăm sau scorpionul se agață sau rămâne captiv în acel trecut, cu foarte multă greutate poate să iasă de acolo. As de cupe, foarte multe emoții, da? 7 de cupe, continuăm cu emoțiile aici. Și nebunul. Și lumea, dragii mei.
un final și un nou început. Deci aici la voi este, provocarea este să faceți pace odată pentru totdeauna în interiorul vostru cu ceva din trecutul vostru care poate v-a afectat foarte tare. Aici putem să vorbim pentru unii dintre voi din punct de vedere relațional. Relațional e indiferent. O relație de prietenie care te-a afectat foarte tare, o relație de cuplu care s-a terminat într-un mod urât sau care te-a dezamăgit, te-a deziluzionat, nu știu dacă e corect, nu cred. În fine, cineva din familia ta pe care l-ai iubit foarte tare și ceva te-a dezamăgit. Ideea este că ești provocat să închei un ciclu în legătură cu acest trecut emoțional profund din viața ta. Acum, ce s-a întâmplat? Pentru că aici avem 6 de cupe, 7 de cupe. De la 6 de cupe, când trăiesc în trecut și stau și depăn toate amintirile și mi-e dor de persoana respectivă, mi-e dor de... mi-aș dori să fiu din nou copil, habar n-am și trăiesc aici într-o bulă, da? Cât timp ai trăit într-o bulă imaginară sau într-o fantezie de-a ta în care te-ai disociat din punct de vedere mental, pentru că aici am foarte multe cupe, da? Ce s-a întâmplat în ultima perioadă? Pentru că aici, cu cât ai stat mai mult în această bulă, cu atât mai greu ți-a fost să existe o pace și liniște sufletească, cu atât mai greu ți-a fost să te vindeci. Da? Aici provocarea este vindecă-te odată, fă această alchimie între trecut, prezent, trecut, prezent și viitor, dacă vrei. Trecut, prezent și viitor, pentru că e un nou ciclu. Tot ceea ce sub această carte avem 8 de spade și aici avem 10 de cupe. Tot ceea ce trebuie închis are legătură cu cineva din familia ta sau cineva care a fost pentru tine ca și cum ar fi familie. Da. Faptul că ai trăit într-o buclă, poate unii dintre voi mai mult de un an de zile aici, da? De la un an încolo, aș spune. Faptul că ați trăit într-o buclă cu o alimentare falsă sau o alimentație falsă din punct de vedere al mentalului, al emoționalului, ai trăit între emoții și minte, dar la fel de blocat și emoțional și mental. Nu mă miră că ai ieșit ca provocare. Hai, Scorpionule, odată fă pace cu acel trecut, fă pace cu ce s-a întâmplat, ieși din buclă, ieși din bulă și dă-ți voie să închizi capitolul ca să te poți liniști și vindeca și să începi pur o nouă viață. Aici e ca și cum renașterea despre care tot se asociază Scorpionului. Scorpionul poate fi asociat cu renașterea până la adânci bătrâneți, până când dispare globul ăsta din univers, da? Globul pământesc din univers. Scorpionul nu va renaște până când Scorpionul nu va învăța să facă această pace cu trecutul, pace cu ce s-a întâmplat în viața lui, pentru că se autodistruge. Și asta am mai spus-o când am vorbit despre Lilith în Scorpion. Dacă n-ați văzut, vă invit să vedeți acea explicație introductivă în ce reprezintă Lilith în Scorpion. Nu mai repet, pentru că după aia chiar că o să-mi iau pietre în cap de la scorpionii supărați, da? Pe viață. Cam asta e, dragii mei. Aveți posibilitatea unei noi vieți, unui nou început, renăscuți, însă ține de voi cât vreți să vă mai agățați într-un mod fals, îmi vine să zic, de acel trecut. Fals nu ca mincinos, ci fals ca iluzie, da? Pentru că
ce a trecut, ce a fost, nu mai are sens. Faceți pace odată și porniți către o nouă viață. Nu pot să zic altceva. Hai să vedem surpriza. 8 de cupe. Surpriza este plecarea. Pentru unii dintre voi poate că ieșiți din zona de confort și începeți să faceți acest proces. Pentru alții dintre voi poate este părăsirea unei relații, părăsirea unei situații care nu vă mai satisface din punct de vedere emoțional. Pentru alții dintre voi este pornirea pe calea către a mă repune pe picioare din punct de vedere emoțional. Pentru că 8 de cupe merge către 9 de cupe, care este o autostimă sănătoasă. Da. Hai să vedem. Ok, au sărit 2 cărți. 10 de bute, 7 de bute, pași de cupe. Vezi dacă în etalarea cu provocare au fost multe cupe, aici sunt băte. Avem rege de monede și avem caleașca. La capătul cărților, regina de monede, foarte tare. Cum spuneam, dacă în provocare ne vorbea despre apă și foc, provocarea a fost despre apă, surpriza este despre apă și foc din nou, care împreună, această alchimie despre care vorbeam, unde duc la progres și la împământare, dacă vrei, la consolidare, da? La niște baze reale, ca personalitate, probabil, sau ca persoană. Acum, hai să o luăm așa pe bucățele. Dacă provocarea este plecarea, de exemplu, sau părăsirea unei situații, unei relații, îndreptarea către tine, 9 de cupe, da? Te duci către a te simți mai bine cu tine, a-ți îndeplini dorințele, 9 de cupe, poate fi cartea dorințelor, sufletești, da? Și aici, într-un mod surprinzător, te regăsești într-o senzație emoțională care zice, nu mai pot să stau aici. Nu mai pot să stau aici, nu mai vreau să stau aici, nu mai vreau să fiu în acest context, nu mai îmi place ceea ce văd în viața mea. Poate nu lipsește nimic. Cupele sunt în picioare. Da? Poate nu lipsește nimic, însă nu-mi place. Nu mă mai simt confortabil. Și surprinzător alegi să pleci. Poate fi complicată această plecare sau poate fi, hai să zicem așa, ceva ce-ți umple paharul. Ceva e prea mult. Sau tu consideri, din punct de vedere mental, că ceva este prea mult și nu mai poți duce. Da? 7 de băți este cartea reticenței, este cartea gărzilor, este cartea apărării, da? Dar nu aș spune că este o apărare negativă. Este ca și cum nu mai pot să trec peste acest aspect. Ceva se întâmplă pentru unii dintre voi. Dacă vorbim de părăsirea unei relații sau unei persoane sau a unei locații, este pentru că e prea mult, ceva devine mult prea complicat. Și aici este, ok, sunt obligat să pun o limită. Poate, de ce nu, pentru binele meu, aici este vorba despre o apărare, autoapărare, pardon, da? Pentru că eu nu mai pot să susțin această situație, această ce am acum, în acest moment în viața mea, nu mai pot susține. Și nu-mi rămâne altceva decât să pun piciorul în prag, într-un fel sau altul, cu 7 de băte și să zic gata, nu mai pot. Și poate fi vorba despre, poate pentru unii dintre voi, dacă vorbim de a părăsi un loc sau o persoană, să existe și copii în ecuație și vă luați copilul și plecați, da? Vedem un drum lung aici, poate te urci în mașină și pleci.
nu știu, uite, la mama și la tata. N-are importanță. Aici vorbim despre mă îndrept către, am nevoie să mă duc să-mi caut o siguranță, pentru că aici unde sunt nu mă mai simt în siguranță. Poate fi asta pentru unii dintre voi. Acum, dacă nu e vorba despre copii, de exemplu, pui piciorul în prag și spui nu acestei situații care nu se mai poate susține și ca un copil, tu pur și simplu te avânți în viață și spui ok, vreau să experimentez altceva. Și te deschizi către ce? Către... Aici poate fi un drum mult mai realist, poate fi mă duc către ceva palpabil, nu mai pot să stau nici în iluzie, nu mai pot să stau nici în păcăleala asta mentală despre care vorbeam, da? Nu mai pot să stau în stări de genul ăsta, atât de mult stres, atât de multă încărcătură și e ca și cum îmi iau lumea în cap, pentru că eu aici am o bază, știu către ce vreau să ajung, știu către ce vreau să mă îndrept. Doar trebuie să am curaj să fac pasul. Da? Și da, poate că aici vă deschideți, unii dintre voi vă deschideți. Dar insist să simt aici că e vorba despre o călătorie, poate fi o călătorie îndepărtată, adică, nu știu, uite, stați într-o țară și vă mutați înapoi în România sau stați în România și plecați în altă țară ca să vă căutați o stabilitate în altă parte, pentru că unde sunteți lucrurile nu mai sunt stabile, nu mai sunt ok. Da? Nu e că nu mai sunt stabile, sunt complicate. Ceva e foarte complicat în viața multora dintre voi, probabil. Cam asta e, dragii mei. Nu mai am altceva. Foarte interesant. Încerc mereu să fiu foarte, foarte, foarte optimistă când fac etalarea Scorpionului, cel puțin. Așa că, na, vă pup. Ne vedem data viitoare. Ceau!